Sper să spun lucruri inteligente. Am vicii, da, sunt afumător și abăutor. Cele mai mari atrocități și crime din istoria omenirii s-au comis în numele lui Dumnezeu. Eu, care am fost mare și tare în DVD pe vremuri, întreb un copil astăzi ce e DVD, habar n-are și e bine că habar n-are. În 10-20 de ani, automobilul va fi self-driving. Înveți numai din eșec. Deci, din succes, nimeni nu învață nimic. Armata americană e formată de acești copii care se joacă pe calculator în Nevada, numai că la capătul celălalt al calculatorului mai e un dron care mai lasă câte o bombă. De fapt, toată noțiunea de comunism și capitalism sunt niște aberații. Într-un fel, cred că Apple este în acel pericol să devină următorul Microsoft prin faptul că controlau totul într-un mod obsesiv. Zuckerberg căuta gagici. A scris o aplicație care să catalogheze fetele din universitate.